vă întreb, dar eu nu știu ce să vă întreb ca să fie bine, ca să fie rău. Așa. Că a venit și noi aici, așa, e multe avioane, avem avioane cu motor de Allseat, cu motor de Dacia, motor franțuzesc și vreau să vă întrebăm dacă știți ceva de avioanele cu motor și fără motor. Da, acesta este un avion. Da. Apropo de întrebarea dumneavoastră, dacă are sau nu are motor, acesta este un avion. Un avion de... un avion de culoare galben-roșu. Galben-roșu. Da. Pe care o să-l vindem în Polonia, da. Este... Mie îmi place că și sunt ale cui avioanele. Noi o să contractăm producția de bufuleți din Polonia pentru plata acestor avioane. Da, cu e avioanele astea. Cu e avioanele astea, de fapt, ele. Ale cui e? Da. Da. Și datorită am văzut că unele au o extorsiune a aripilor care simbolizează oarecum renașterea mondială. Exact. Rog regia să se întoarcă să vadă primele IRXT livrate chiar acum. Da, momentan sunt sub formă de baloane. Nu, alea de așa începe tot. Da. Alea de la sol. Ce părere aveți despre conspirația mondială a avioanelor intercontinentale de clasă medie mijlocie în raport cu raportul Alfa Omega Stellar? Se poate. Este foarte posibil. Și credeți că, de exemplu, echipa națională a României nu de lui Pi. Echipa națională a României de zbor a obținut foarte bune rezultate cu raportorul obținute la campionatele de raportări. În momentul de față... Ce știți despre acțiunile astea? Se zboară sub raport. Da. Așa, se întocmesc niște raportoare scrise și se dau cu subsemnatul. Și dumneavoastră la revistă, de exemplu, scrieți și aveți despre bucătăria națională, bucătăria chineză. Scaze prea aici, că chineză. Am înțeles. Deci noi mai avem o singură rugăminte. Da. Să ne spuneți ce părere aveți despre... Foarte proastă. Foarte proastă, dar eu vreau să vă spun o altă despre lesbiene, de exemplu. Doamne, sunt delicioase. Sunt... Și cu frișcă și cu ciocolată. Da. Atunci vă dorim poftă bună. Pe babord ciocolată și pe tribord frișcă. Am înțeles. Și cu cireașă. Am înțeles. Da. Și un măr în probă. Ce vreau să vă zic. Așa, un ultim la revedere, un mesaj către toți aceia care ne privește și care se întreabă oare unde s-a putut ascunde conștiința mondială, noua ordine mondială, privind teoria conspirațională în raport cu ideea conspiraționistă la care noi ne aflăm în acest moment pe acest aeroport, în raport cu aeroportorul. Mă scuzați, eu mai am, e echivalentul la sindromul Tourette. Mi se pare că o văd pe Elodia. A fost descoperită aici pe aerodrom. Uitați acolo. A fost la turci. Mai precis puteți. Uitați acolo. Acolo. Cu turcii a fost, nu? Acolo vreau să vă arăt diferența dintre tot și nimic. Acolo este totul și acolo este nimic. De acolo de o nimic. Vă dorim la revedere!